Bună ziua! În acest clip o să vă arăt unde puteți verifica valabilitatea Rovinietei, dat fiind faptul că Ministerul Transporturilor a depus un proiect pentru mărirea amenzii pentru lipsa Rovinietei, proiect care a trecut de Senat, urmează să fie votat în Camera Deputaților și dacă va primi aviz favorabil și acolo, amenziile se vor dubla de la 275 de lei, cât este amenda acum pentru lipsa rovinietei pentru autoturism, la 550 de lei. Sunt două site-uri unde putem verifica valabilitatea rovinietei: cnadr.ro/verificare-rovinietă. Avem de introdus numărul de înmatriculare al mașinii și seria șasiu sau număr de identificare. După care selectăm nu sunt robot și caută. Iar aici ne apare tot ce trebuie să știm cu privire la rovinieta pe care am achiziționat-o: număr de matriculare, număr de identificare, categoria autovehiculului pentru care am cumpărat rovinieta, valabilitatea, perioada. Eu v-aș recomanda site-ul acesta și prin prisma faptului că avem posibilitatea să exportăm rovinieta în format PDF. Selectăm exportă PDF și ne descarcă în format electronic cu toate informațiile, inclusiv data interogării și generării documentului, pe care ulterior ori o putem arhiva pe mail, ori o putem trimite cuiva pe WhatsApp, să o avem ca și dovadă în cazul în care vom avea vreodată nevoie de ea. Și un alt site unde putem verifica exact cum scrie și pe site-ul acesta, se poate verifica și pe erovinieta.ro, unde și aici la fel introducem numărul de matriculare al mașinii, seria șasiu sau număr de identificare, introducem un cod pe care selectăm verifică și la fel și aici avem toate informațiile necesare, inclusiv seria rovinietei, ca și în partea cealaltă, categoria din care face autovehiculul pentru care am achiziționat rovinieta, valabilitatea și perioada. Vă mulțumesc frumos și vă doresc o zi frumoasă!